Vă salut, prietenii mei gurmazi! Astăzi vă invit la grătar. O să pregătim carne de Angus la grătar și în acest video o să vă arăt pas cu pas cât de ușor se poate pregăti carnea de vită la grătar fără să ne complicăm. În cazul meu astăzi o să pregătesc o carne de Angus de la Carpaten, o carne premium, o carne foarte gustoasă. Și aici avem un antricot, vedeți? Un antricot de aproximativ 1 kg. Așa o să lăsăm, nu o să-l tăiem, o să vă arăt cât de simplu și cum se pregătește. Avem ceafă de Angus și aici avem diafragmă. O tratez cu foarte mare, o bucată a cărnii foarte, foarte gustoasă, vedeți? O las așa ca să o menținem și o să vă arăt imediat cum le condimentăm, cum le punem, ce sare le punem, când le punem, cum aprindem focul și toate aceste detalii. Prima dată, haideți să continui cu carnea asta, că m-am murdărit. Continuăm cu carnea. Un lucru foarte important, ca să vă iasă o carne de calitate, nu o scoateți de la frigider imediat și o puneți pe grătar. Eu am scos-o și o lăsați o oră, două, depinde de temperatura care o aveți, ca să ajungă la temperatura camerei. Vedeți, carnea să fie relaxată, îi facem să măsăgel, așa să fie relaxată, înainte să o punem pe grătar. De ce? Dacă scoateți o carne din frigider la 5 grade, cât o scoatem, până ajunge pe grătar, partea de deasupra se arde și în interior rămâne crudă. Nu ajungem la temperatura de 55-65 de grade, temperatura dorită de noi. Așa lucru cu toate cele. Acum ce vă fac? Vă arăt un pic aici, în direct, cum tăiem un pic ceafa. Pentru că ceafa nu o să o fac toată și o tăiem tot așa subțiric. Vedeți? Uitați așa. Eu prefer așa. Nu o tai până jos și acum mai tai o bucățică. Și aceasta am tăiat-o până jos. Așa. Vedeți? Facem așa o bucățică, sebelică. Și aici aveți o bucată de ceafă. Această bucată a venit tăiată și aceasta tăiată. Pasul următor. Ce sare folosim? Sare de mare, sare de munte, sare fină, sare grunjoasă. Ce sare? Sarea pentru ce o folosim? Pentru a da gust. Sarea trebuie să dea gust. Acum imediat eu vă explic, voi folosi sarea care o aveți la îndemână. Odată cu carnea de la Carpaten, mi-a venit această sare afumată care vreau să o probez. Imediat o să o desfac și o să o probez. Când punem sarea? Acum, vă spun, eu am grătarul pregătit, imediat o să vorbim și despre grătar, despre foc, cum l-am pregătit. Dacă punem sarea înainte, nici vorbă cu 2-3 ore înainte, dacă punem sarea, trebuie să avem grijă, eu zic că nu are nevoie să-i pune sare și cel puțin la antricot, niciun alt condiment. O carne premium, de calitate. Dacă începem să-i punem rosmarin, cimbru, usturoi și toate condimentele, noi pierdem calitatea cărnii, mâncăm condimente. Deci eu aici nu o să pun, voi fiecare după gustul lui. Aici o să-i pun doar sare și vă arăt când o pun. Dacă îi punem sare fină, atenție cu cantitatea de sare fină. De ce? Dacă îi punem multă sare pe deasupra, partea din interior a antricotului încearcă, o să vrea să aibă aceeași cantitate de sare și în interior. Și ce face? Sarea se dizolvă, intră în interior și își pierde tot sucul și tot gustul dinăuntru al cărnii. Da? Trebuie să ținem cont că o să folosim sare și la grătar. Eu o să folosesc o sare marină grunjoasă, pentru că pe aceasta o am. Dacă nu folosiți o sare grunjoasă care o aveți. Și eu puteți să o puneți 5 minute înainte să-l puneți la grătar, dar eu nu o să o pun, o să o pun în timpul coacerii. Diafragma. Ce o să folosesc? Doar sare. Niciun alt condiment. La fel, este o carne foarte gustoasă și nu are nevoie de alt condiment. Piperul, dacă vreți să-i puneți la voi acasă, sunteți liberi, dar eu vă spun, este cel mai simplu grătar pe care puteți să-l faceți acasă la voi. La ceafa de Angus, dacă doriți, îi puteți pune și puțin piper, puțin cimbru, tot ce. Eu o să săr peste aceste lucruri, doar la ceafă o să-i pun sare și puțin piper. Ce lemn folosim la grătar? Foarte important, folosiți lemne de esență tare, pe cât este posibil și evităm rășinoasele. De ce? Pentru că rășina arde foarte repede, ați văzut. Dar ea, în momentul în care se descompune și intră acel fum în carne, este toxic. Poate fi cancerigen. Deci putem să le evităm dacă se poate. Alt lucru, cărbunii. Dacă folosiți cărbuni de bună calitate. Și cum vă dați seama dacă e de bună calitate, eu mereu cumpăr și când îi loviți unul de altul așa, se aude ca sticla. Clink, clink, clink. Acel cărbune este de bună calitate și încă ceva. Să fie cărbuni dintr-un lemn de esență tare. Vă dați seama după pungă, dacă vedeți o pungă de 5 kg, care e așa, și o pungă de 5 kg de cărbun care e așa, știți că acel cărbune mic este mult mai de calitate. Bun, am terminat. Nu folosim aici niciun combustibil pentru aprindere, eu am folosit doar hârtie. Deci am pus hârtie, l-am aprins, deoarece acel combustibil mereu o să lase aici un miros foarte urât. Jarul trebuie să fie roșu. Am aici jar, e în cazul meu din lemn de portocal și măslin. Puteți să folosiți fax, stejar, orice lemn de esență tare, aici este binevenit. Prima dată mi-mi place mereu să pun câteva verdețuri la grătar pentru că sunt foarte bune să acompaniem carnea. Las verdețul aici și revin la carne să vă mai explic încă un lucru important.
punem sarea și trecem la treabă. Gata, am revenit la carne. Între timp, eu am desfăcut sarea, fugi aici. Eu am desfăcut sarea de la Carpaten, am mirosit-o, are condimente, o să o probez. Și o să o probez, acum când mai sunt câteva minute și mă apuc o să o probez la ceafă. Punem puțin ulei așa pe ceafă și pe amândouă. Fugi muscă de aici, suntem la prietenii mei gurmați, n-avem ce face. Și acum folosim această sare, vedem, este o sare condimentată pentru ceafă. Îi punem puțină, așa, pe parte. Și așa o să procedăm și pe partea cealaltă. Și între timp, eu vă mai răspund la încă o posibilă întrebare. Sebi, care carne este mai bună? Toată carnea este bună dacă știm să o pregătim. Fiecare carne se pregătește diferit. Și eu astăzi o să vă arăt cum să nu greșiți niciodată când o să puneți la grătar un antricot așa de gros, o diafragmă așa subțirică și ceafa la fel. Nu aveți nevoie să o faceți de seara, puteți să o faceți ceafa jumătate de oră înainte, să o lăsați pregătită, iar aceste două bucățele eu o să le respect doar cu sare, să dăm respect acestui animal, să dăm respect tuturor persoanelor care au avut grijă ca acest antricot să ajungă la noi acasă și eu vreau să mă bucur de gustul lui așa cum este. Imediat trec la grătar, scot verdețurile și punem carnea, dar nu înainte să vă mai explic încă un lucru. Carnea, înainte de a o pune pe grătar, ar fi ideal, eu vă spun așa mai profesional, ar fi ideal să ajungă la o temperatură de 38-40 de grade să fie. Deci sunt grătare care poți să le ridici mai sus, lângă foc trebuie să o ținem și când ajunge la temperatura de 38-40 de grade aproximativ, acest antricot îl punem pe grătar. Eu o să-l apropii lângă grătar, iar această carne se încălzește imediat și o să vă arăt cum o pregătim. Haideți, le duc lângă grătar, scot verdețurile și trec la treabă. Le scot cu mâna, voi să nu faceți asta acasă. Eu, tinerețea mea jumate s-a dus în fața grătarilor și a cuptoarelor cu lemne și îmi permit să le iau cu mâna pe toate. Dar să știți că ard. Sunt foarte fierbinți și le scoat. Am terminat cu verdețurile și vă arăt un lucru. Vedeți, când jarul este așa, jarul nu este terminat. El este acoperit de cenușe și doar ce-i facem? Uitați. Cât de simplu, îl mișc un pic, pentru că o să vi se pară puțin poate, dar nu este puțin. Când vedeți că jarul nu mai este aprins, îl mișcați puțin așa. Ok. Cum știm temperatura dorită? Vedeți, dacă aveți un grătar reglabil, puteți să-l urcați să-l coborâți. Vedeți, eu am aici pietre. Eu sunt aici la mine acasă și nu am tehnologie mare. Dacă aveți un grătar mai micuț, îl ridicați și îl coborâți. Temperatura optimă pentru această carne ar fi să pui mâna așa și să numeri până la 5. 1, 2, 3, 4, 5. Eu, cum am o mână foarte dură, eu o duc până la 10-15. Dar asta nu e temperatura. Și ce fac atunci? Pun cameramanul să măsoare temperatura. Cameramanul, te rog eu frumos. Treci tu? Câte? 5. Cameramanul mi-a spus că 5 perfect. Deci 5-6 secunde este temperatura perfectă. Ce fac? Descoper carnea deoarece aici se pune musculița. Tu mă poți filma aici, să le arăt la prietenii mei gurmanți și trecem prima oară cu antricotul. Ce fac eu prima dată? Îi pun puțin, opțional, puțin ulei de măsline, așa. Îi dau un masaj. Eu nu i-am pus sare. Dacă vreți să-i puneți sare 5 minute înainte, o sare groasă, o sare grunjoasă, nu se întâmplă nimic. Uite, eu o să-i pun acum puțină, dar nu este obligatoriu. Și încă ceva ce vreau să spun. Dacă aici aveți o cantitate de grăsime semnificativă groasă, prima dată îl puteți marca aici să caramelizăm grăsimea. În cazul meu are foarte puțină și nu o să o fac. Și îl pun aici, vedeți? Să se audă. Și acum ne uităm la ceas. Cum vă place carnea? Mai făcută sau mai puțin făcută? Mie îmi place mai în sânge. Celor care vă place făcută nu înseamnă uscată. Trebuie să aveți foarte mare grijă să nu pierdem tot sucul dinăuntru. Aceste bucăți încă nu le pun, deoarece ele se fac mult mai repede. Și vreau să vi le explic una câte una ca să înțelegeți, prietenii mei gurmanți. Urmăriți-mă în YouTube, Facebook și Instagram la Sebi Acasă ca să nu pierdeți niciun detaliu despre fiecare rețetică. Eu vă povestesc câte ceva din ce am avut și ocazia să învăț de-a lungul anilor. Acum întorc puțin ca să o marcăm și invers, așa. O întoarcem așa. Așa, și o apăsăm. Și o lăsăm la această temperatură, care nu este nici mică, nici mare, vedeți? Să pătrundă căldura încet, încet. Fiți atenți avantajul când nu avem grăsime pe partea, uitați, vedem până unde a pătruns căldura, vedeți? Eu nu vă las după timpul meu. Vedeți, căldura intra până aici, temperatura. Vedeți mai încolo să le spun la prietenii mei gurmanți. O carne făcută la bleu, cum să spun, adică în sânge, trebuie să aibă înăuntru minim între 50 și 55 de grade dacă aveți termometru când este făcută. Noi nu avem termometru, noi o facem acasă și voi o să faceți la fel ca mine acasă. Și aici puteți să vă dați seama până unde a ajuns.
Pentru mine în acest moment este perfectă carnea. Dacă o întorc și o mai las încă 6-7 minute pe partea cealaltă, e perfectă, îmi rămâne roze frumos. Ce facem? Și la sfârșit o să vă mai învăț un truc, pentru că copilașii o vor mai făcută. Să vă arăt cum îi păcălesc eu pe ei ca să guste ceva extraordinar. Așa. Și eu o sare mai grăsioasă și o umplem așa. Vedeți? Nu vă fie frică că ea își ia sarea de care are nevoie. Uitați așa. Partea roșie este perfect. Acum fiecare după gustul lui, o să vă explic. Dacă este posibil, scoteți-l pe un platou cald la 50-60 de grade. Eu îl scot, așa, după cum vedeți, îl scutur puțin. Putem să-l mai marcăm așa, pe partea asta, dacă vreți să-l marcați. Îl mai marcăm o dată așa, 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 Sebastiane, îl marcăm și pe aici și îl scoatem. Acum trebuie să-l lăsăm 2-3 minute ca sucurile din el să joace rock and roll, pam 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 pam, să se stabilizeze în el. Îl lăsăm la o parte și imediat trecem la prezentare, după care trec cu celelalte tipuri de carne, cu diafragma și cu ceapa. Și trecem cu diafragma. Fiți atenți. Vedeți că pe partea are o pieliță, o țin așa să nu se rupă. Pe partea aceasta are grăsime și pe partea aceasta are pieliță. Ce fac? Prima dată cu această pieliță în jos. O punem pe grătar. Mă pun așa ca să mă vedeți. Așa. Perfect. Ce trebuie să facem? Dă-te încolo să mă vadă prietenii mei gurmanzi. Prima dată trebuie să caramelizăm bine partea de jos să iasă crocantă. Și când o întoarcem, această parte doar o lăsăm puțin să ia culoare. Și gata, îi dăm sare și atâta tot. Trecem la bladou sau farfurie, prietenii mei gurmanzi. O carne de calitate nu are nevoie de multă muncă. Este atât de simplu de pregătit acest grătar ce n-ați văzut. Acum pot să-i presar puțină sare pe deasupra. Puțin așa, nu multă. Fiind o carne foarte subțirică, noi când o întoarcem îi dăm sare și când o servim la masă îi punem puțină sare pe deasupra, sarea se simte. Singurul lucru care face sarea, se dă un pic de gust. Și știți că excesul de sare dăunează grav sănătății, prietenii mei gurmanzi, aveți grijă că sunt aici marde ca să vă explic. Deci cu sarea, atenție, da? Sarea când o tăiem, cărnița, bine, cărnița este gustoasă, pui un pic de sare, gata. Ai păcălit. Încă un lucru care nu vi l-am spus la diafragmă. Dacă într-o parte este mai subțire și într-o parte mai groasă, uitați cum faceți. O întoarceți, de exemplu, să zicem că aici este mai subțire, o luăm și o întoarcem așa. De ce? Ca să egalăm grosimea, dar vedeți, în cazul meu toate este la fel de subțire. Și la sfârșit vă mai arăt încă un truc, cum să o pregătiți. Deci cel mai simplu grătar pe care puteți să-l faceți, o întoarceți și vă uitați. Când aici este de ajuns de crocantă, de caramelizat, eu mai las puțin, o întoarcem. Acum, când eu văd că această culoare este perfectă, o întoarcem. Opala! Gata. Vedeți cum arată? Acum o scot și vă arăt ceva. Uitați suc. Vin aici ca să le arăt ceva la prietenii mei gurmați. Fiți atenți. Acum o luăm așa și o înfășurăm așa după cum vedeți, chiar dacă vă arde. Ole, Sebastiane. Îi punem puțină sare. Așa. Și o lăsăm câteva minute să stea așa. Ea ce face acum? Uite așa o pun. Ca să vedeți. O las așa cu sare. Ea ce face? Fiind caldă, ea încă să mai coace, ca într-un microcuptor, ca într-un cuptor mic, ea încă să mai coace înăuntru. Și uitați-vă cât de zemoasă și cât de gustoasă este. Aici îi scoateți toată calitatea acestei cărni. Nu în momentul când vedeți că în momentul că ea nu mai are zeamă, uitați, când apăsați pe ea, nu mai are nimic, aceea nu este carne făcută, este carne uscată. Și acum terminăm cu ceafa și trecem la momentul cel mai așteptat. Prima dată, haideți să trecem, să tăiem antricotul. Deci carnea are fibrele așa, noi o tăiem perpendicular pe fibre. Uitați. Am scos un punct să placă, Doamne, la toată lumea. Nu este ce îmi place mie, mi-mi place un pic mai roz, dar cu acesta nu dați greș niciodată. Punem un pic de ardeiaș, roșie și aici o ramură de... Ești o floare, ești un câin și ai miros de rozmarin, Sebastiane. Fă-mi o poză pentru prietenii mei gurmanzi. Acum trecem cu diafragma. Fiți atenți aici. Ce am scos noi aici? Luăm o furculiță și, bineînțeles, un cuțit bun. Și începem să o tăiem. Fiți atenți. Fiți atenți ce scoate doamna Silvia aici. Ce bucățele frumoase. După cum vă spun, este un punct perfect. Nu este punctul care îmi place mie, că mie îmi place un pic mai crudă. Dar avem aici copilași, avem doamne care nu vor să mănânce prea în sânge. Și acum, înainte să termin, o să fac oricum o recapitulare, dar vreau să vă mai dau un mic truc. Fac carnea, antricotul, dacă e gros și mie îmi place în sânge, îl fac pe tot în sânge. Și acasă ce fac?
dacă avem în tigaie, pe plită sau la grătar, luăm bucățile de antricot aici, care sunt foarte roșii sau foarte roz, și le punem așa, odată. Psst, psst, și aici le marcăm, nu se mai vede nimic. Și poți să dai la copil, poți să dai la orice om și zici, mamă, ce carne bună. Că dacă o pui pe grătar, până în momentul când aici e neagră, tu pierzi acest lucru, uite. Acest lucru îl pierzi, vedeți? Nu mai este semoasă. Și atunci o să pierzi și gustul. Asta a fost intenția mea, prietenii mei gurmanzi, cu acest video. Să vedeți cât de simplu se poate pregăti carnea de vită la grătar. Îi punem puțină sare grunjoasă pe deasupra. Așa. Și prietenii mei gurmanzi, serviți clientul la masă. După cum vă spun, mereu încercați platoul, farfuria pe care o prezentați să fie caldă, la 50-60 de grade. Astfel carnea nu pierde temperatură. Dacă sunteți într-un restaurant, dacă sunteți la voi acasă, faceți ce vreți. Sebi v-a arătat cum să pregătiți diafragma la grătar. Trecem la ceafa de Angus. O tăiem și pe ea. Vedeți, ceafa am făcut-o un pic mai bine, dar după cum v-am spus, stați așa imediat să vă arăt, este făcută, dar nu este uscată. Vedeți, încă este zemoasă. Le trăim așa și le prezentăm și pe ele la platou sau farfurie, cu ce vă place vouă mai mult. Fiți atenți cât este de fraged. Imediat, se rupe imediat, se topește în gură. Haideți să o și probez. Haideți să vedeți, prietenii mei gurmanzi, aici v-am pus în fața faptului împlinit cât de simplu puteți să pregătiți carnea de vită. Eu astăzi am pregătit o carne de calitate. Angusul este o rasă de vacă, care acum o găsiți în România cu foarte multă ușurință și astăzi o să le probăm pe toate. Ați văzut, punctul de carne ideal ar fi așa, inclus mai roșu sau mai făcut cum am făcut ceapa. Care e mai bun? Care vă place vouă? Și trec la momentul cel mai așteptat să gust acest minunat antricot. Prima oară iau așa un pic și pun puțină sare. Și trec la momentul cel mai așteptat. Trecem la platoul numărul 2, diafragma de vită. Vedeți? La fel, fragedă. Eu i-aș mai pune puțină sare. Așa. Excelentă, prietenii mei gurmanzi. Sfatul cel mai ieftin pe care vi-l dau. Carne de calitate, nu condimente, nu cimbru, nu rosmarin, nu usturoi, nu piper, nu nimic. Bucurați-vă de carne, puneți-i sare și bucurați-vă de ea. O carne care nu ajunge la o calitate să aibă un gust, trebuie să o reglăm, cum să zicem în România, o reglăm din pâine, o reglăm din piper, din usturoi și din altele. Aici aveți calitate la voi acasă și v-am arătat pas cu pas cum să vă bucurați de această, uitați cum se rupe, de această rețetă minunată la voi acasă. Prietenii mei gurmanzi, nu uitați, oriunde v-ați aflat sunteți iubiți și încă ceva. Cu Sebi niciodată nu o să fiți singuri în bucătărie. Bye, bye, lăsați-mă să le mănânc cu prietenii mei gurmanzi, că uitați cum stă aici, vă e fomică!